Asta e poză. Am făcut poza asta și a rezultat acest video cu ei. Nu poți să-ți mai dai seama dacă e fake sau nu. Asta este video pe care l-a făcut, un video de 8 secunde din poza asta. Deci te-am luat din poza asta toate detaliile ca să recreezi asta. Incredibil, mi se pare. Zici că bătea vântul pe masă, vezi? Uite cum se învârte astea. Totul se învârte exact cum trebuie. Fantastic, mi se pare. Și asta este Honor 400. Poți să iei orice poză. Nu mă crezi, nu? Trebuie să-ți demonstrezi, fii atent. Îți fac o poză cu tine. Am luat poza asta cu tine și sunt curios ce face cu tine. Imagine, videoclip, adăugare imagine, am înțeles, te iau pe tine. Și asta erai tu. Și acum lăsă să lucreze. Ești gata? Zi tu. Ia mai de dat. Îți vine să crezi? Și că a făcut și ghiozdan în spate. Da. Doamne ferește. A reconstruit tot în spatele tău, inclusiv pictura. Da. Și uite. Ne, mișto. Deci, generarea video este next gen pe un telefon de 2500 de lei, uite și tu. Salutare! Astăzi punem sub lupă două telefoane care promit să facă valuri sau măcar să stropească puțin piața. Honor 400 și Honor 400 Pro. Să vedem dacă sunt doar un strop într-un ocean de smartphone-uri sau chiar au potențialul să ne scoatem banii din buzunarul ăla strâns pe care tot îi ținem pentru zile negre 2025 sau mai probabil pentru următorul gadget dacă suntem cu adevărat optimiști. Înainte de orice, dacă vă plac clipurile în care despicăm firul în patru, nu uitați să faceți lucrurile alea utile. Dați pe like, dați pe share și apăsați clopoțelul. Hai să începem! Onest vorbind, când auzi de Honor 400, te gândești probabil încă un telefon, dar Honor vrea să ne demonstreze că nu e doar încă unul, ci e ăla cu AI revoluționar. Ei bine, sunt chiar două. Înainte de orice, hai să vedem totuși cum arată. Iar aici văd două strategii, pentru că cei de la Honor se joacă cu designul de la flagship-uri. Telefonul mediu are design de flagship de la ceilalți, vezi, iPhone și Galaxy, iar versiunea Pro de dincoace seamănă mai mult cu Magic 7 Pro. Are și el test aici pe canal. Curbura nu mai e la fel de prezentă însă pe această versiune, iar ecranele plate pe muchii la 90 de grade sunt acum trendul. Honor a mers așadar puțin lateral la acest capitol. Decide fiecare cum îi place, că diferențele așadar nu sunt uriașe, dar sunt importante. Oricare dintre cele două alegi, cred că o să ieși bine. Dar eu să mă concentrez în acest clip mai întâi pe cel de sub 500 de euro, ca apoi să vedem ce obții pentru 900. Suntem deja în teritoriu de flagship. Hai să le analizăm puțin. Honor 400 așadar este cel mai ieftin dintre cele două și vine echipat cu o cameră AI ultra clară de 200 de megapixeli. Asta este funcția mai de flagship. Dar vine și cu funcții avansate de inteligență artificială, plus o baterie de 5300 de mAh pe tehnologie nouă, zic un pic mai încolo despre ea. În plus, ecranul de 5000 de niți este mult mai luminos decât o să-ți trebuiască vreodată. Nu știu pe nimeni care să suporte așa ceva, decât dacă nu cumva lucrezi toată ziua pe afară. Deja sună însă ca o rețetă de succes. Cameră performantă, baterie și ecran. Astea sunt lucrurile care mă interesează și pe mine, plus un telefon subțire și ușor. Nu este însă singurul mid-range ambițios de pe acest segment din piață. Așa că, hai să vorbim despre camera aia revoluționară. Pe hârtie, Honor 400 vine așadar cu un sistem de cameră AI de 200 de megapixeli. Camera principală are un senzor mare de 1 pe 1.4 inch, diafragmă de 1.9 și stabilizare dublă OIS și AIS, adică optică și electronică. Asta înseamnă că pozele tale vor fi foarte clare.
Adică atât de clare încât poți să faci poze cu pisica vecinului la ora 3 dimineață fără lumină în timp ce dansezi prin casă sârba, pentru că asta fac oamenii normali, nu la 3 dimineața. Metafora mea ține însă loc de texte de marketing despre sensibilitatea la lumină scăzută și stabilizarea în condiții de lumină dificilă a imaginii. Atenție însă, chestia asta funcționează doar pe camera principală. Pe lângă asta avem însă o cameră ultra-wide și macro de 12 megapixeli. Am mai văzut, e ok. Unghiul este larg pe 112 grade și e perfectă pentru poze de grup la nunți, peisaje sau la chestii oricât de mici sau de mari vrei tu să surprinzi când apropii camera. Iar pentru selfie-uri avem o cameră frontală de 50 de megapixeli cu diafragmă 2.0 și algoritmul avansat de portret Honor. Deci tu poți să-ți faci selfie-uri cât de invidiat se ocupă dușmanii. Un fotograf profesionist chiar a lăudat camera lui Honor 400 și 400 Pro, spunând că are deja calitate de flagship. Pentru partea de portret, pe Honor 400 am aceste funcții de înfrumusețare, am să le debifez, dar pot să aleg, spre exemplu, dacă vreau pe natural, clasic, netezire, toate lucrurile astea, poți să-ți dai toate filtrele și poți să obții cel mai bun selfie cu tine. Eu o să-l fac pe curat. Și e sincer? E sincer. E un selfie curat, sincer, în condiții de lumină complicată și din spate și din lateral și se vede când dai în el că mai faci un pic de procesare pentru a face un pic de upscaling. Acum partea aia cu AI. Honor a integrat un nou motor, îi spun Honor Image Engine și aici vine partea interesantă. Honor 400 este primul smartphone din industrie care permite zoom telefoto 30x cu camera principală asistat de AI, Super Zoom. E ok pentru a spiona de la distanță, dar eu cred că o să o folosești din când în când până te plictisești. Poți să prinzi niște detalii pe care altfel le ratezi cu ochiul liber, dar serios acum nu știu cine stă să vadă pana pescărușului de pe acoperișul celălalt. Deși pe telefonul meu apare 06, 1, 2 și 4, de fapt eu am cameră de 12 megapixeli și de 200 de megapixeli. Sunt doar două camere aici și e mai bine așa. Hai să vedem un pic cam ce putem scoate. O dată 06, asta e camera de 12 megapixeli. Da, nu se prea vede pe camera. 1x. Vrei să dau mai multă lumină? Ia, dai să vedem. Uite aici. Acum vezi? Da. Acum vezi. 06, 1, 2, 4. Deja suntem pe zoom digital, dar Uite dacă are baterie robot. uite, optimizat, exact, cu AI. De acord. Și acum vom face zoom cu AI. Upscale. Deja AI-ul de pe telefon a îmbunătățit un pic poza. Dar după ce o trece prin cloud, uite. Da. Uite cât de bine arată după. Ai văzut diferența dintre AI-ul dintre telefon și ce înseamnă din cloud? Practic, asta e ceea ce vedem noi de pe telefon, cea mai apropiată. Asta este maximul posibil pe care poți să-l obții de pe telefon și asta este ceea ce poți îmbunătăți din cloud. Asta înseamnă în 2025 să dai zoom cu AI. Da? Zoom cu AI, nu mai dai doar zoom cu lentilă. Mai avem funcții de gen AI Portrait Snap, poți să faci poze din mișcare. Și nu în ultimul rând, modul AI de simulare cinematică care analizează lumina și detaliile subiectului ca să creeze efecte cinematografice. Practic, telefonul tău e tot mai aproape de a decide cum e cel mai bine să arate imaginea pe care ai surprins-o tu, că oricum el știe mai bine și tu nu trebuie decât să întinzi camera aia. Cel mai tare place însă funcția Portrait Hardcore, care adaugă efecte artistice. Și am mai văzut chestia asta anul trecut pe Honor 200 și 200 Pro. Dintr-o fotografie obișnuită, poate să pară că dintr-o dată te-ai transformat în altcineva. Acum, nu altcineva în modul ăla anime, ci cu niște filtre de bună calitate pe un antrenament al unor fotografi profesioniști. În continuare, un telefon excelent cu o cameră foarte bună poate să facă niște poze excepționale ca de studio. Dar încă o dată, de-aia vă ziceam că nu mă interesează cantitatea de camere de pe un telefon, ci mai degrabă calitatea și procesarea de după. Ce mi se pare și mai tare este că acest telefon, la banii ăștia, vine deja cu funcții pe care altfel le-ai obține din aplicații gratuite, freemium, dar mai ales pe bani. Are integrare cu Google VO2, care este o funcție din Gemini Advanced pentru care vei plăti, dacă vrei, pe un Android obișnuit. Care-i faza? Telefonul ăsta poate transforma imagini statice în videoclipuri. Adică orice poză statică ai, cu mâncare, telefon, o plantă,
orice poate să devină un scurt filmuleț interesant, aproape dramatic. Ce arată ca o filmare? Da? Și mai am, fii atent. Deci chestia asta este prea tare. Chestia asta arată exact ca o filmare, deși este doar o poză. Și uite-te la asta. Asta a fost poză. Deci asta este un video care arată ca un video adevărat. Uite cum se mișcă firele. N-a bătut vântul în ele, nu? Și mai sunt chestii de genul moving photo collage, AI motion photo și așa mai departe, în care poți combina fotografii într-o chestie dinamică pentru a face postări mai degrabă de social media. Sunt mini-filmulețe animate făcute din poze. Cred că asta îi poate ajuta mai ales pe cei care își fac singuri postările pentru business-urile lor, pentru că nu-și permit încă un om la marketing sau nu vor să-și bată capul cu alte aplicații. O să fac mai multe poze. Una din unghiul ăsta, una de aici, una de aici, una de aici, una de aici. Și acum am o galerie de poze cu tractorașul nostru. Mă duc la galerie, film instantaneu, 6 poze, film instantaneu și din 6 poze pe care le-am aici, să vedem ce-mi scoate. E bună de social media? Dacă vrei să-ți vinzi mașina, Îți faci filmuleț cu mașina. poți să tranziție. Exact. Și poți să faci, să schimbi șablonul, să schimbi muzica, tot ce vrei tu. Poți să-i fac editariu, poți să mă duc să schimb tot ce s-a întâmplat aici. Texte, tot felul de chestii, exact ca în CapCut. Și bineînțeles, Honor a inclus și o suită completă de funcții inteligente pentru îmbunătățirea imaginilor. Avem funcția de ștergere, Honor AI Eraser, AI Outpainting, AI Erase pentru eliminarea obiectelor sau oamenilor în plus și AI Remove Reflections, adică gata cu reflexiile dubioase din poze. Practic, minusurile oricărui telefon, nu? Și să facem poză la tractoraș. Bun, și încă. Și acum avem poza cu tractorașul, te avem pe tine trecând pe acolo, așa foarte țanțoș. Îi dăm AI Edit. Te-a recunoscut. Ai dispărut, Vlad. Așa dispărem noi din viețile oamenilor. Și acum i-am dat discarda, dar hai să dăm crop odată, luăm poza asta, facem așa, luăm doar tractorașul, îi dăm save. Și acum, după ce am dat save as new, mă duc la ea, AI Edit și acum îi dau AI Outpainting. Și hai să zicem că vrem să facem 9x16. Start Outpainting. Hai să zicem, cum facem noi o poză de Insta dintr-o poză pătrată? Că de fapt asta e o șmecherie pe care o încerc aici. Să vedem ce face el din poza asta. Nu e rău. Și nu e rău. O salvez pe asta, îi dau save, save as new și edit. Acum pot să-i fac alte chestii, pot să-i dau și upscale, pot să-i fac să șterg iarăși chestii, să decupez. Acum hai să vorbim despre baterie, că fără ea totul e doar o bucată de sticlă și metal. Pe Honor 400 avem o baterie mare de 5300 de mAh pe bază de siliciu-carbon. Honor zice că e concepută să funcționeze până la minus 20 de grade, chiar și la un nivel redus de încărcare. Confirm de pe urma experienței mele cu Magic 7 Pro, spre exemplu, sau Magic V3, care au aceeași tehnologie, că bateriile de la Honor țin la frig, chiar și în condiții extreme. Partea cea mai tare, bateria își menține peste 80% din capacitate chiar și după 4 ani de utilizare, însă asta vă pot confirma abia peste încă 3 ani, că eu le folosesc doar de 1 an. Mă interesează însă mai mult viteza de încărcare. Tehnologia de 66 de W de la Honor, acest Wire Supercharge, încarcă o zi de folosire în 15 minute. Asta cam cât ai tu timp să-ți bei o cafea și telefonul e deja aproape plin pentru o zi de muncă. Pentru asta o să ai nevoie, evident, de un încărcător mai puternic, cum sunt cele de pe gb.ro, care pot să bage mai mult de 66 de W. Ale noastre încarcă rapid orice, nu doar de la Honor, ci și de la ceilalți telefoane, tablete și laptopuri. Ce consumă energia bateriei însă în afară de cameră? Sub capotă, Honor 400 vine cu platforma mobilă Snapdragon 7 Gen 3 și CPU Turbo X Game Engine. Așa că dacă vrei să te joci la maxim, ai ce trebuie, fără să îți bați capul neapărat cu un telefon flagship.
Iar partea de stocare începe de la 256 și chiar și jumătate de tera, 512 giga, fără o diferență prea mare de preț ca la alți producători. Și ca să nu-ți mai faci griji cu praful și cu apa, IP65. Rezistă la strop și praf, nu la scufundări. Da, acum serios, nu prea am văzut eu oameni care chiar să facă scufundări cu un smartphone. Ecranul, vă spuneam, este next level pentru acest segment de preț. Luminozitatea asta la 5000 de nits este wow, poate un pic prea mult pentru unul ca mine. Dar o să vezi totul perfect, mai ales în lumina directă a soarelui și iarăși o să ai nevoie de baterie pentru asta. În plus, o funcție pe care așteptam de mult pe Android, Motion Sickness Relief, care reduce disconfortul în timpul mersului cu mașina. Adică scapi de rău de mașină cu un Android în mână ca să te poți uita la video sau la orice faci acolo în mașină când nu conduci. E o chestie pe care îmi doream încă o dată să o văd adusă de pe iOS pe Android. Și apropo de Android, Magic OS 9 cu o grămadă de funcții de AI, prea multe ca să le ții minte, traducere, înregistrare, Magic Portal, AI Minutes, AI Summary, AI Format, Magic Capsule, AI Writing Tools și AI Subtitles. Pentru asta am nevoie de notițe. Practic, telefonul este deja o suită de mini-aplicații care să te ajute să muncești mai repede și poate că dacă ți eliberezi timpul ăla să nu mai stai atât de mult timp pe social media. Din păcate, eu cred că 90% din cei care își iau astfel de telefoane nu folosesc nici 10% din funcțiile astea. Dar ai Google, ai toate funcțiile, depinde doar de tine să începi să le folosești. Acum, o tehnologie nouă pe aceste telefoane pe care încă nu am văzut-o la adevăratul ei potențial, dar am văzut-o în China, pilotată de cei de la Honor, este acel deepfake detection. Își dă seama dacă te uiți la un video care este fake. Și chestia asta, wow, chiar ne trebuie, mai ales la noi pe social media. Acest AI deepfake detection înseamnă că telefonul se va uita la imperfecțiunile sintetice de la nivel de pixel și alte indicii, mișcările capului, reflexii, chestii de genul ăsta, ca să detecteze conținutul manipulat. Adică o să fie mult mai greu să te păcălească vreun general american sau o față generată de AI să-i trimiți bani. Că ziceam de Google, seria Honor 400 vine echipată și cu Gemini, asistentul AI pe care oricum poți să-l pui pe orice device. Dar aici poți să conversezi cu el pentru asistență, să înveți, să planifici, să scrii și multe altele printr-o apăsare de buton. Ți-ai apăsat pe butonul de pornire și primești răspunsuri în timp real. Practic ai un partener de discuție deștept, mereu la dispoziția ta. Eu îmi petrec când conduc uneori 10 de minute vorbind cu Gemini. Nu exagerez. Dacă ții un abonament însă superior, telefonul tău cu Android devine tot mai mult un fel de Jarvis. Nu m-a pus nimeni să vă zic asta, dar uitați-vă la ce vine în Project Astra de la Google. A fost anunțat acum la Google I.O. Bun, mai punem 1500 de lei și trecem la fratele mai mare, Honor 400 Pro. Dacă versiunea standard e un Bravo Honor, versiunea Pro e deja wow. Pe lângă toate celelalte, modelul Pro are o cameră telefoto de 50 de megapixeli cu senzor Sony IMX856, zoom optic 3x și stabilizare optică a imaginii. La fel ca frații dubli la preț. De ce vrem asta? Pentru a prinde detaliile alea de la distanță, fără tremuratul mâinii, mai ales în lumină scăzută și pentru calitatea video, unde strălucește, se mișcă mai bine, evident. Funcțiile de portret evidențiază culorile naturale, iar cu AI Super Zoom, ok, poți să faci telefoto până la 50x, dar sincer e un gimmick, adică șmechirie de marketing cu care te joci de câteva ori și cam gata. Din nou, aceeași chestie, ecran foarte luminos, îl dă pe maxim, îl vezi bine? Da, da. 06 1 2 3 optic 6 hibrid, adică digital cu optic și acum ne ducem la 50 și da, vrem optimizat cu AI. Am dat pe AI, agree, asta înseamnă că poza trebuie să treacă prin cloud și mă duc până la 50. Uite, vezi, asta este ce am scos din telefon, își face upscale-ul. Sunt curios dacă își dă seama ce vede acolo. Incredibil. Te-ai văzut? Da. Foarte, foarte tare. Asta e ce a scos telefonul. Asta e ce a scos AI-ul. Și dacă aș avea cifre și alte chestii, claritatea deja și precizia este mult superioară. Ba chiar aș putea să încerc să duc la să forțez maxim acest zoom, să mă duc până la reclamele de pe clădirea aia. Uite, mă duc la 50x și sunt curios dacă recunoaște fonturile. Uite-le, asta e ce a văzut telefonul. Oare le recunoaște?
aproape le-a văzut. Dar dacă sunt linii drepte, geometrie clară, uite, de valt. Acolo e de valt? De aici nu se vedea că e de valt. Deci poate să optimizeze foarte mult. Chestia asta față de ce am văzut noi este o mare, mare diferență. Încă o dată, în 2025, telefoanele împreună cu AI o să-ți dea claritate mult mai bună față de o poză cu zoom optic. Pentru că, pur și simplu, nu poți să bagi o cameră cu foarte mult zoom. Mai bine pui un procesor bun și un abonament de AI decât o lentilă mult mai puternică. Cam asta e șmecheria, pentru că pur și simplu nu cape atâta sticlă aici. Dar asta este o diferență importantă, așadar mai mult zoom pe Pro față de 400 simplu, mai multă rezoluție, mai multă claritate și culori un pic mai bune. Pe partea de video însă, mă duc până la 4K 60. Și mă bucur că face tranziția mai bine, vezi? Între 1 și 3x în timpul filmării. În sfârșit. Asta e ceva ce așteptam de mai multă vreme. Mult mai bine. 4K 60, mult mai bine. Este deja teritoriul de flagship. Calitatea pe care o obții deja de pe aceste telefoane rivalizează, ba chiar în anumite condiții, poate chiar să bată ce obții pe un telefon de ultimă generație de la branduri mai scumpe, dacă alea nu au încă AI-ul activat. Ce contează însă pentru mine? Durabilitatea care e la un alt nivel. Avem certificări IP68 și IP69 pentru rezistență la apă și praf. Acum poți să-l scapi și în chiuvetă și pe jos, deși nu recomand să faci asta prea des, dar ar să fie ok. Capacitatea de încărcare însă e blană. 100 de W prin cablu, 50 de W wireless și acum chiar ai nevoie de încărcător la de 100 de W de la noi ca să merite? Ghici unde îl găsești? Pe gb.ro. Chiar sub acest video. Honor 400 Pro este așadar un flagship real, alimentat de platforma Snapdragon 8 Gen 3, deci putere brută pentru absolut orice. Și bonus, are deja AI integrat pentru traducerea apelurilor în timp real în până la 6 limbi. Că de fapt ăsta e viitorul. Ai nevoie de AI direct pe telefon, fără neapărat să ai conexiune la telefon. Momentan pentru traducere. Și acum, întrebarea de 100 de puncte la final, de unde le iei și cât costă? Honor 400 vine în Midnight Black și Desert Gold și costă între 2500 și 2800 de lei pentru versiunile de 256 și 512. Honor 400 Pro vine în culoarea asta Lunar Grey, dar mai este și un Midnight Black, nu este la mine, și costă în versiunea de 12 GB de RAM și 512 GB de stocare 4.000 de lei. De-aia vă ziceam că se duce spre 900 de euro, pe vremea când euro era încă 5 lei. Disponibil în România de acum, din 23 mai 2025, cam când publicăm și noi, și le mulțumesc celor de la Honor când au dat ocazia să testăm aceste telefoane în rând cu restul creatorilor. În concluzie, merită sau nu Honor 400 și 400 Pro banii? Pe hârtie specificațiile sună foarte bine, mai ales pe partea de cameră, AI, durabilitate și baterie. În plus, aș mai puncta așa. Honor 400 Pro are un procesor de ultimă generație. Avem acest Snapdragon 8 Gen 3, plus certificările alea IP68, IP69 și da, sună deja ca un adevărat flagship. E un fel de alternativă la Magic 7 Pro. Chiar dacă Honor îl poziționează probabil ca un mid-range premium, pentru că mai are și un Magic 7 Pro, chiar versiune RSR de vândut, mult mai scump. E clar așadar că Honor vrea să intre și mai tare pe piața smartphone-urilor și să se bată cu Xiaomi și Samsung și din ce am văzut până acum au adus inovații interesante, bune. Văd valoare și inovație nu neapărat doar la AI, ci mai ales la baterie și durabilitate. Insist pe partea asta. Ecranele bune sunt deja la toată lumea, dar anduranța de top e la Honor. Recomandarea mea dintre cele două rămâne însă asta. Uite-te cu atenție și vezi ce-ți trebuie cu adevărat. Chiar ai nevoie de mai mult tele, procesor de ultimă generație și toate lucrurile astea, pentru că pe 400 simplu ai o cameră deja de 200, ai procesare cu AI și designul aduce mai degrabă ca un iPhone sau ca un Galaxy S25. Nebunii de genul ăsta. Deci sigur, designul ăsta a la Honor este un pic diferit și auriul ăsta arată iarăși fine. Deci nu, e o chestiune de gusturi, dar pentru 1500 de lei mai puțin obții un telefon foarte bun cu baterie multă. Nu se simte chiar la fel de premium, dar se simte de calitate. Oricum, deja diferența între telefoanele astea mi se pare că e chestiune de gusturi, pentru că Honor nu prea mai greșește. E greu să mai găsești telefoane proaste, ci telefoane diferite. Aș mai menționa la final o chestie care aparent să nu-mi scape. Există inclusiv emițător de infraroșu. Poți folosi telefoanele astea și pe post de telecomandă.
Să nu credeți că am devenit zgârcit, dar mie chiar îmi place 400 și mai degrabă aș da banii pe el dacă nu vreau cel mai. Este parcă și mai ușor și mai plat și funcțiile alea de inteligență artificială cele mai multe se întâmplă în cloud. Eu mi-am luat deja un abonament plătit, spre exemplu, de la Google, acel Gemini Advanced, acum îi spune AI Pro, care face o grămadă de chestii și chiar nu mai contează chiar atât de mult cât de puternic este telefonul. Iar la capitolul poze nu mă mai omor chiar așa de mult cu pozele de social media, dar dacă aș vrea cea mai bună calitate, cu siguranță m-aș duce dincoace. Cam atât însă de la mine despre aceste modele. Aș vrea să aud de la voi, de la cei care ați folosit deja, spre exemplu, 200 și 200 Pro. S-au menținut acolo sus, cum au promis, acum un an când le-am testat, pentru că 200 Pro se prezenta surprinzător de bine pe calitate foto, iar acum 400 Pro ridică din nou ștacheta. Vă mulțumesc telefoanele de la Honor sau în banii ăștia de la 2500 la 4000 de lei, vă uitați la alte device-uri din piață. Nu discriminez, chiar mă interesează părerile voastre, pentru că suntem cu toții atenți la cheltuială, mai ales în 2025. Am ajuns la final. Te rog, ca de obicei, nu uita, dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ai făcut-o deja. Le mulțumesc mai ales membrilor noștri care ne susțin cu abonamentele lor lunare. Și până data viitoare, să vă fie numai bine!